pot locui profesioniști din domeniul sănătății din străinătate în Franța fără să plătească impozitul timp de 5 ani. Pentru medicii dentiști, zonele de revitalizare rurală, ZDR, oferă stimulente pentru a se stabili în zonele rurale unde serviciile de sănătate sunt rare. Prin deschiderea unui cabinet în aceste zone, dentiștii pot beneficia de scutiri fiscale și reduceri ale contribuțiilor sociale. Scopul este de a încuraja o distribuție mai echilibrată a profesioniștilor din domeniul sănătății pentru a îmbunătăți accesul la îngrijiri dentare în regiunile slab deservite. Jobber Group se ocupă să vă prezinte cele mai bune oferte din aceste zone rurale, vă acompaniază cu instalarea în aceste zone, atât cât și cu partea administrativă.